ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face rață pe varză. Avem nevoie de 3 pulpe de rață curățate și spălate, 1,5 kg de varză proaspătă tăiată fideluță, două cepe tocate fin, un ardei capia tocat cu bulețe, șase linguri cu bulion de roșii, o linguriță de piper măcinat, o lingură cu sare, o legătură cu mărar tocat fin, și 2 frunze de dafii. Avem aici un vas încăpător în care punem varza. Adăugăm câte puțină sare și o amestecăm cu mâinile. Dacă o amestecăm cu sare, se mai lasă puțin. Ea fiind foarte voluminoasă. Peste varză punem și piper, ardei și bulionul. Amestecăm bine totul. Adăugăm și varza rămasă din castron și amestecăm bine. Adăugăm și ceapa și amestecăm. Acum punem frunzele de dafi. Asezonăm fiecare pulpă cu sare și piper. Și o punem peste varză cu pielea în jos. Acoperim vasul și îl punem la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După o oră scoatem vasul din cuptor și întoarcem pulpele. Acoperim și punem vasul din nou la cuptor. După alte 20 de minute luăm capacul și mai lăsăm în cuptor până ce pulpele se rumenesc frumos. Am mai lăsat în cuptor varza și cu pulpele 15 minute, s-au rumenit frumos și acum le vom scoate. Presărăm mărar, lăsăm să se răcorească, apoi putem servi. Sper că v-ați bucurat de această călătorie culinară.
Dacă da, vă invit să vă alăturați comunității mele abonându-vă la canalul meu. Vă doresc o zi plină de savoare și descoperiri culinare extraordinare!